cei care suntem aici și poate și dintre cei care ascultă își dau seama foarte bine despre ce vorbim, dar eu nu sunt foarte în temă, dar poate că nici unii dintre ascultători. Deci, ce înseamnă acest antreprenoriat social? Adică, la ce se referă? Include și partea filantropică sau la ce? Care este dimensiunea lui? Doamna Raluca stătea pe aceea pentru că vrea să răspundă. Printr-un exemplu concret. Vă rog, doamna Raluca. Vreau să răspund pentru că economia socială este domeniul care de 4 ani de zile e în sufletul meu. Încerc să o înțeleg, să aflu ce este și cred că pot să o explic cel mai bine pentru că în fiecare zi învăț câte ceva despre economie socială. Economie socială înseamnă, de fapt, economia care are ca valoare societatea, individul, nevoile comunității. Și economia socială nu are în mijlocul ei profitul. Economie socială înseamnă toate instituțiile care sunt non-profit sau care reinvestesc profitul lor direct în activități sociale. În comparație cu economia clasică, economia societăților comerciale, care practic au ca obiectiv în primul și în primul rând realizarea de profit. Asta nu înseamnă că în economia socială instituțiile nu sunt și ele sau nu au și ele obligația să fie sustenabile, pentru că un ONG, o fundație trăiește doar dacă are și bani de întreținere. Și are și angajați, nu? Și, în general, activitățile sociale sunt făcute și de angajați. Noi am trăit după această convingere că într-un ONG trebuie să existe doar voluntari, toată lumea face lucrul voluntar. Este fals, pentru că într-un ONG care dorește să fie sustenabil, sau într-o fundație, sau într-o instituție, sau o societate de o cooperativă, există angajați pe care trebuie să-i plătim bine ca să rămână și să aducă, într-adevăr, un aport adăugat activității noastre. Și de ce să nu uităm și să nu uităm de instituțiile sociale de inserție. Asta înseamnă instituțiile sociale care au ca angajați persoane din grupuri vulnerabile, care practic asta și înseamnă, le aducem într-o societate socială, într-o unitate socială, pentru a le da un loc de muncă. Dar, de exemplu, dacă o firmă își face, cantină, și le oferă mâncare, poate, subvenționată a angajaților. Asta este o activitate de genul la care vă referiți? Nu. Asta este un beneficiu acordat angajaților pentru sporirea eficienței în muncă. Nu. Și dacă, deci o implicare din această socială la care ne referim, care ar fi una? Într-un cartier? Deci o societate comercială se poate implica prin direcționarea unei părți din profit către una dintre activitățile care satisfac nevoi sociale, de exemplu o cantină pentru oamenii în nevoie. Aha. Sau pentru rezolvarea unor probleme medicale a unor categorii defavorizate. Dar se mai poate implica și altfel o societate. Cum fac unele parohii? Că au și cantină și... Cum fac unele parohii? Și nu numai parohii, cum fac mai multe mai încerc. Sau pentru educație. Da? Dar un antreprenor, mă gândesc eu, că se poate implica și pe mai departe. În sensul că, fiind aceste nevoi constante ale societății, care trebuie satisfăcute prin produse și servicii, prin ceva, având experiența de business, poate chiar să o organizeze o activitate care, satisfăcând acele nevoi, va fi recompensată din mediul privat. Și din surse bugetare, și din surse filantropice, dar și din mediul privat. De exemplu, asociind una dintre aceste activități cu un beneficiu de imagine. Și încasând o contravaloare pentru imagine. Dar să-i dau un exemplu. Am deschis dezbaterea asta tocmai pentru a vedea care sunt posibilitățile și pentru a indica a pune pe masă subiectul, să vedem ce posibilități ar fi. Acum mi-am amintit că aș putea să dau eu un exemplu. Da? Da, chiar astăzi, în revista Palas Atena, a fost publicat un articol al redactorului nostru, Sebastian Crăciun, despre o cafenea. O asociație. O asociație. Exact. Unde place și e sănătul. Și îndepășesc niște bani, pentru că care... acolo într-un spațiu mai plăcut decât în
spațiul de la bine. Care e mecanismul? Pune la dispoziția doritorilor cărți bine alese, da? Îi îndrumă dacă au nevoie de anumite lecturi, se poate și sta acolo, iar banii pe care ia din această activitate asigură hrana la bătrân. Da. Probabil că nu cu toți banii, mai păstrează și pentru ei ca să plătească oameni, nu? Da. Și în același timp atrag și alte sponsorizări. Cam asta e. Reține și susțin acolo este un fel de spațiu de co-working în care te duci și citești, lucrezi ca în orice alt spațiu. Pentru o amiață foarte plăcută, adică este și librărie cu carte bună, pe un anumit specific, și se pare că și bibliotecă, și împrumută. Și atunci e un spațiu foarte plăcut în care te duci și în loc să dai cei 50 de lei la o companie de co-working, de hub, cum sunt acum atâta în tot Bucureștiul, te duci și dai acolo 50 de lei. Da, dar banii ajung la bătrâni, asta spuneam. Da, o parte sunt probabil chiria, cărțile, oamenii care lucrează acolo, că sunt niște oameni. Îți dau și fructe, și ceai, și cafea. Deci o parte sunt cheltuielile operaționale. Și diferența sunt pentru niște activități. Da, este o formă foarte ingenioasă prin care se pot realiza venituri pentru